Bun găsit, dragii mei! Astăzi vom pregăti o rețetă de mucenici moldovenești foarte pufoși și foarte aromați. Pentru această rețetă avem nevoie de următoarele ingrediente: 4 ouă de mărime medie, 1 kg de făină cu 10% proteină, 450 de ml de lapte călduț, 130 de grame de zahăr, 50 de grame de drojdie proaspătă sau 17 grame de drojdie uscată, 12 grame de sare, 50 de grame de unt topit și răcit, coaja rasă de la o lămâie, coaja rasă de la o portocală, o linguriță de extract de vanilie sau 2 pliculețe de zahăr vanilat și 50 de ml de ulei vegetal. În plus, mai avem nevoie pentru siropul în care vom scufunda mucenicii de 500 de ml de apă, 250 de grame de zahăr, coaja rasă de la o lămâie și o linguriță de esență de rom. Pentru a unge mucenicii avem nevoie de 2 gălbenușuri de ou plus 2 linguri de lapte. Pentru a decora mucenicii avem nevoie de 4 linguri de miere și 100 de grame de nucă măcinată. Pentru început vom cerne făina, nu doar pentru impurități, ci și pentru a fi mai aerată. În felul acesta vom obține niște mucenici mult mai pufoși. Următorul pas este să activăm drojdia. Punem într-un castronel drojdia proaspătă sau 17 grame de drojdie uscată, adăugăm o linguriță de zahăr, care are rolul să ajute la activarea drojdiei, adăugăm 2-3 linguri de lapte călduț și o lingură de făină și omogenizăm. Un alt lucru foarte important este ca toate ingredientele solide să fie la temperatura camerei. După omogenizare, lăsăm 10 minute la odihnă pentru activarea drojdiei. După 10 minute, drojdia este activă, așa trebuie să arate, să fie plină de bășicuțe. Facem o gropiță în grămăjoara de făină și adăugăm maiaua. Peste laptele călduț adăugăm zahărul, coaja rasă de portocală, o linguriță de extract de vanilie sau 2 pliculețe de zahăr vanilat și coaja rasă de lămâie și amestecăm cu o lingură până se dizolvă zahărul. Aveți grijă cu ingredientele lichide, nu trebuie să fie fierbinți pentru că vor omorî drojdia. Ouăle le vom bate puțin cu o furculiță și le adăugăm și pe ele. Sarea o vom pune pe margine ca să nu intre în contact direct cu drojdia, pentru că îi va încetini fermentarea. Amestecăm ușor cu o lingură, apoi cu mâna, până la încorporarea tuturor ingredientelor. Cantitatea de făină întotdeauna diferă în funcție de cât este de uscată sau de marca pe care o folosim. Dacă aluatul este foarte apos, adăugăm puțină făină, iar dacă aluatul este foarte vârtos, mai adăugăm puțin lapte călduț. După ce am amestecat toate ingredientele, transferăm aluatul pe masa de lucru unsă cu puțin ulei pentru a-l frământa mai bine. Frământarea de mână nu trebuie să depășească 15 minute. Dacă frământați cu un robot de bucătărie, 10 minute de frământare sunt suficiente. Amestecăm uleiul cu untul topit și răcit și le adăugăm puțin câte puțin în timp ce frământăm. Nu adăugăm o altă cantitate de grăsime până când nu s-a încorporat cea de dinainte.
După ce am încorporat toată grăsimea și am obținut un aluat elastic și nelipicios, îl vom transfera într-un bol uns cu puțin ulei. Acoperim cu folie alimentară și lăsăm aluatul la dospit până își va dubla volumul, aproximativ o oră. Între timp vom pregăti siropul cu care vom unge sfințișorii. Într-o crăticioară punem 500 de ml de apă și 250 de grame de zahăr și fierbem la foc mic pentru aproximativ 5 minute. Luăm crăticioara de pe foc și adăugăm coaja rasă de la o lămâie și o linguriță de esență de rom sau aromele care vă plac. Acoperim crăticioara și lăsăm siropul la răcit până ajunge la temperatura camerei. După aproximativ o oră, aluatul și-a dublat volumul. Transferăm aluatul pe masa de lucru unsă cu puțin ulei și îl frământăm puțin pentru a elimina bulele de aer formate la dospire. Cântărim aluatul și îl împărțim în 20 de părți egale. Gramajul din imagini este doar orientativ, la dumneavoastră cu siguranță va fi altul, în funcție de câtă făină a intrat la aluat. Ca să obținem sfințișori de aceeași mărime, vom cântări fiecare bucată de aluat în parte. Formăm mingiuțe din fiecare bucată de aluat și le așezăm pe masa de lucru pudrată cu puțină făină. Acoperim cu folie alimentară și lăsăm mingiuțele la odihnă pentru aproximativ 10 minute. După 10 minute, aluatul s-a relaxat și putem să lucrăm cu el mult mai ușor. Vom forma din fiecare mingiuță în parte șnururi de circa 52 de cm lungime. Nu le vom întinde deodată, le vom întinde puțin câte puțin pentru că se vor rupe. Șnurul îl vom forma dinspre centru înspre exterior pentru a elimina bulele de aer formate la dospire. Când am obținut un șnur de aproximativ 52 de cm lungime, îl unim la capete și formăm un cerc. Apăsăm încet cu palma și îl rotim pe masa de lucru pentru a-i uni capetele. Răsucim cerculețul și formăm cifra 8. Îmbinarea capetelor o vom așeza sub încrucișare pentru un aspect mai plăcut. Așezăm sfințișorii pe o tavă tapetată cu hârtie de copt. Eu am folosit tava aragazului, care are dimensiunea de 34 x 42 cm. Continuăm cu cel de-al doilea model de mucenici. Pentru acest model vom întinde șnurul aproximativ 54 de cm, iar capetele le vom modela în formă de melc. Acoperim sfințișorii cu folie alimentară și îi lăsăm la dospit pentru aproximativ 20 de minute. Între timp vom modela și ceilalți mucenici. De data aceasta vom forma mucenicii din împletituri de 2 șuvițe.
Întindem șnurul aproximativ 120 de cm lungime și îl tăiem pe jumătate. Așezăm șuvițele în cruce și le răsucim între ele, astfel încât să formăm o împletitură. Tăiem capetele pe diagonală, le unim și le strângem bine ca să nu se desfacă la cuptor. Răsucim împletitura și dăm forma cifrei 8. Îmbinarea capetelor o vom așeza sub încrucișare pentru un aspect mai plăcut. Așezăm ucenicii pe o tavă tapetată cu hârtie de copt, îi acoperim cu folie alimentară și îi lăsăm la dospit pentru aproximativ 20 de minute. După aproximativ 20 de minute, ungem sfințișorii cu gălbenuși de ou amestecat cu o lingură 2 de lapte. Coacem ucenicii la cuptorul preîncălzit la 180 de grade pe treapta sus și jos pentru aproximativ 20 de minute sau până când s-au rumenit frumos. Lăsăm ucenicii la răcit pentru aproximativ 10 minute și între timp vom strecura siropul pe care l-am pregătit mai devreme. După ce s-au răcit puțin, vom trece ucenicii prin sirop. Acest pas este opțional, îi puteți unge doar cu miere și decora cu nucă. Scoatem ucenicii pe un grătar și îi lăsăm pentru 10 minute la odihnă ca să-și absoarbă siropul. Încălzim mierea la microundă pentru câteva secunde și ungem fiecare mucenic în parte. După ce îi ungem cu miere, îi presărăm imediat cu nucă măcinată. Procedăm în același mod și cu ceilalți mucenici. Dragii mei, aceasta a fost rețeta de astăzi. Sper că v-a plăcut și sper să vă fie de folos. Vă mulțumesc că ați fost și astăzi alături de mine, vă doresc toate cele bune și vă aștept cu drag și la următoarele rețete. La revedere!